pasul de regres pentru România a început în plan intern, apoi și în plan internațional, iar la începutul anilor 80, cu măsura luată de el pentru a lichida datoria externă, lucrurile s-au agravat mai ales în plan economic. Țara a rămas cu o proastă aprovizionare și resurse energetice și, de fapt, pozile devenite tradiționale la orice, la chiarele de pasăre și aripile de pasăre și la urechile de orb și așa mai departe. Asta a dus până la urmă la această degenerare a situației din țară și la suferință, așa, la actul acesta de revoltă populară împotriva lui Ceaușescu. Ei, cu acest prilej, public în această lucrare textul unei scrisori pe care eu am conceput-o în condițiile în care m-am aflat. Era prin martie 1989. A apăruse la un post din ăsta occidental scrisoarea celor 6, care nu m-au contactat, erau oameni de altă generație, mai bătrâni de mine, și au vrut să fie cei 6 oameni cu vechime în partid. Deci, oameni aparținând în viața respectivă. Deci 7 cifre cea mai mult. M-au ocolit și ingrezele, adică n-au vrut să se amese cu muștari ca tine, care n-aveam experiență în ilegalități. Dar atunci eu am conceput un text. Aveam și relație cu Măgureanu. Ne întâlneam pe soare și mai era. Și Măgureanu avea legătură cu profesorul Tavu. Și el s-a oferit, cu profesorul Trăză. Și el a zis că el poate să transmită la Europa Liberă un text. Eu lucram de educat tehnic, am stat în conceput un text, care era un fel de apel către populația țării, ca să se ridice împotriva lui Ceaușescu. I-am dat textul, el mi-a spus că l-a dat Trăznea n-a putut să-l la mângăruie de fel. Fie că el nu l-a transmit Trăznea, fie că Trăznea n-a mai putut să-l travidă, n-a mai ajuns la destinație. Eu îi văd acum într-un volum și scriu o scrisoare pierdută. Eu de aceea nu m-am referit niciodată la această scrisoare a mea, pentru că nu și-a văzut secret. N-a ajuns la destinație. Însă în cartea de care vorbeam, a lui Stoienescu și Măgureanu o amintește. Și atunci am pus-o pe public. Și am dat-o la istorie publică, în caiul de regulă, și o găsit și în acest forum. Ceea ce e de apreciat este că Măgureanu a reușit să păstreze manuscrisul meu. Și ăsta a văzut la temporată din partea lui, el a reînscris, devenit suspect. A fost scos de la școală de să mai gândiu și trimis la muzeul de la Focșa. Imediat din martie-aprilie, a stat până în decembrie 89. Și el a păstrat manuscrisul meu. Că a trecut sau la Trăznea, nu mai știu, dar mi l-a dat câțiva după 1989. Eu nu mai am manuscrisul, că trebuie să l-am dus, nici nu mai pomenă. El îl amintește în această chestiune. Și am reluat manuscrisul, m-am uitat din nou pe el și vreau să vă spun, cei care au curiozitatea pot să compare textul celor 6. Un text care a apărut în vara lui 1989, semnat Frontul Salvării Naționale. Aparținea unui profesor de la Universitatea din București, Melia. Nu l-am cunoscut niciodată. Dar el a avut anumite epoc și se adresa și membrilor de partid pentru viitorul congres din noiembrie, congresul al 14. Mulți din cei care mă cunoscuseră credeau că ne aparține acest. S-a și născut o confuzie din asta. În seara de 22, când stăteam să redactăm comunicatul către țară, generalul militar a sărit cu o remarcă. Zice, când discutam cum să denumim noi structura nouă care i-a fi, s-a făcut un alt Consiliul Frontului Salvării Naționale. Și el zice, dar noi avem un front al Salvării Naționale de vreo 6 luni. El se referea la scrisoarea de aia apăruse în vară la Europa Liberă. Și care nu avea în spate nicio structură. Era inițiativa personală a unui profesor universitar, profesorul Melia de la universitate. Deci o
inutilă. Dar v-aș cita mai câteva momente. Începe așa. Țara noastră se află într-o profundă criză politică, economică, socială și morală, ale cărei consecințe se repercutează asupra vieții tuturor straturilor populației prin mizerie economică, degradare morală și corupție generalizată. În fond, integral responsabil pentru toate greutățile prin care trece țara, pentru privațiunile și umilirile la care este supus un întreg popor, este Nicolae Ceaușescu, care și-a asumat răspunderea de a fi unicul deținător al puterii și a decide de unul singur în toate problemele. Mai departe, cultul personalității a căpătat forme de-a dreptul caricaturale, care lezează prestigiul țării, dar mai ales a devenit o plagă în viața societății. Expresia cea mai flagrantă a abuzului fără limite, al unei conduceri obtuze, inculte și corupte. Impostura și favoritismul sunt trăsăturile morale definitorii ale soțului Ceaușescu și prezentam multe manifestări caricaturale ale acestora în viața publică. Și mai spre final, dar țara nu este obligată să-i mai suporte prezența și capricii. A sosit ceasul să se pună piciorul în prag și să-i se ceară, să-i se impună, să părăsească puterea, să lase curs liber procesul de înnoire și de națională. Se impune o amplă acțiune unită. Asta era esența concluziilor asemenea. Unită și neîntârziată, conjugată și solidară, a tuturor forțelor patriotice interesate în răsturnarea crizei Ceaușescu, care prin practica și acțiunile sale s-a pus singur în afara legii. Să se treacă la acțiuni concertate, hotărâte, pentru a determina înlăturarea de la putere a lui Ceaușescu și a anumiților săi. Și încheiam, regimul Ceaușescu se află într-o criză irreversibilă, fără ieșire. Zilele lui sunt numerate. Toți trebuie să-și facă socotelele de partea cui se situează. Nu mai e de așteptat. Și, în final, la acțiune, stimați concetățeni, pentru a salva țara de parazit și impostori, pentru a asigura reîntoarcerea ei în rândul țărilor europene civilizate, pentru a da socialismul din România trăsăturile sale firești de o rânduire populară și regimului politic, un caracter cu adevărat democrat. Și chiar cu jos dictatura, jos Ceaușescu, trăiască România liberă și se lua Comitetul Național de Inițiativă al Frontului Patriotic Socialist. Deci nu ne aparținea denumirea de Front al Sărbării Naționale, dar în noaptea de 22 mi s-a părut mai potrivită denumirea, nici știam că aparțin. Ulterior am aflat de profesorul Dencea. Dar mi s-a părut cea mai potrivită determinare a ceea ce ar trebui să fie această structură și am adoptat denumirea de Consiliu al Frontului Sărbării Naționale. Deci, iată două